Florin ajung de dus. 3 milioane de dus? Nu știu, că mai trebuie să-mi dea și mie 50 de lei, că am uitat să mă opresc și eu pe drumul ăsta dus întors. Ce mă, 50 de lei? Te costă pe tine până la Ploiești? Și înapoi? Nu trebuie să mă și întorc? Te mai și întorci? Salutare, oameni buni! Pentru că n-am mai făcut de mult un vlog și de data asta nu conduc eu. Mergem la Deva și o să încercăm din nou să facem un vlog. Sunt cu Jean și cu Vlad în mașină. Salutare, națiune! Bonjour, bonjour! Ça va? Mergem pe ce tronson? Ploiești, Brașov, Sibiu, Făgăraș, Sibiu, Deva. Ei, nu luăm toate localitățile acum să le înșirăm. Ai zile pe toate dacă tot te-ai băgat Făgăraș, Sibiu. Mai e și Sebeș între Sibiu. Nu, dar zi și pe alea mici. Ia-o, deci frumos, acum autostradă, n-avem nimic. Verde, dă-i. Mulțumesc, nu face nimic. Așa. O să opresc să pun niște motorine de 30 de lei. A, pui 30 de lei dus, 30 întors sau 20 întors? 20 întors. Am înțeles. Bine, mai vorbim pe drum. Da, mai vorbim neapărat. Da, liniște și pace. Am ajuns? Da. Păi și? Hai să plecăm. Eu zic că totuși e un moment bun să-l sun. Da? Da. Ia sună-l. Trage și tu frâna de mână. Sau nu merge? Merge. Adevărat, auzi, cum să nu merg? Ia uite-o, frate. Normal să merge singur de câțiva ani. Ați ajuns la noi? De mult, Florine. Sunt și eu la parter, acum deschid ușa în secunda asta. Sunt în spate aici, unde să parchezi, trebuie să spui, Nenică. Ia, vino încă unde ești, stai așa că nu te văd. Sunt într-o parcare interioară, așa. Uite că l-am văzut. Te-am văzut, mergi, ești într-un tricou vernil. Vernil. Și unde ești? Bagă în parcarea asta din dreapta ta. Vino încă spre mine, să o parchezi în locul meu. Și-a luat milierul meu. Hai să vadă băieții ăia, pe de lei. Frumos. Mașina curată, regulamentar. Regulamentar. Spălată și pe roți. Da, Spălate pe geamuri. Bă, sunt curios pe unde ne bagă Waze ăsta. Dacă ne bagă pe Târgoviște, Știi unde e Deva? sigur că Am fost de mii de ori la Deva. mii de ori. Uite-l pe Siminică. Da. Auzi de clovnul Siminică? Așa i-a zis un taximetrist, că semăna cu clovnul Siminică. Și până că l-am căutat pe Siminică, într-adevăr, semăna foarte bine. Dar semăna cu Siminică machiat și făcut clovn. Adică el, când era în civil, Siminică nu semăna cu Jean. Deci e naturel, ca să zic. Da. Hai, băieți, pe cai. Mi-e și rușine să intru după ce am fost în gunoi, groapa aia de gunoi. Așa arată un om care e la cură de slăbire. De apă, normal. Croasante, nu? Grasogel. Mamă, dar ți era sete, Nenică. N-ai băut apă de săptămâna trecută? Ce-ai făcut? Hai, poftă bună. Voi au decât o gură. Prezintă-ne. A, și pe unul arunci sau ce faci? Și nu numai cafea, dar nici trimituri de noi, da? Nu, mănânc în pungă. Dar când a făcut el vreodată frimituri în mașină? Sau o mizerie în Tot mașină? ai și ligheană la tine, Jane, tot îți sare din gură. Băietate. Nu, o să am de lucru. Să tai, să... Zi-mă ce sandwich, prezintă-ne ce ți-ai luat de la OMV. Nu, mi-am luat un baton.
Pentru că data trecută ne-ai prezentat cum se chema ăla, mă, frate? Ce? Espresso Compana. Așa, acum am luat un espresso scurt, simplu, fără zahăr, pahar jumătate să nu se verse în mașină. A treia pe ziua de azi. Da. Foarte bine. Și sandwich-ul, vrem să știm sandwich-ul ce conține. Nu mi-am luat sandwich, mi-am luat baton, brânză și șusa. Aha. Te îngrășat? Nu, păi pâinea e ketogenică. Face parte din dieta lui cu pâine. Nu mai facem un video, am vrut să facem un video. De ce nu merge? Păi ce video o să mai fac, că s-a blocat drumul. Crestele învăluite în ceasă, munților stâncoși. Știe toată lumea, n-avem ce să... De ce, acoperiș? Nu. Caraiman. Ce traversez pe locuri nepermise? De șmecher. Și pentru că pot și pentru că mi se permite. Sau te ia pe sus ăștia. Haide, bă! Haide! Uite, era pasarela acolo. Știu, dacă nu avem să vă Tu care ești antrenat, care urci zilnic 70 și câte trepte? 74. 74 de trepte. Le pui și pe alea pe care le cobori, nu? Asta e apa ta? E a mea. Să nu uiți. Nu uiți. Ai grijă. Ce cafea ți-ai luat? Espresso Compana? Espresso con... Seara la roluri. Are și drumurile astea, victimele ei. Hai să filmăm orașul Făgăraș. Orașul Făgăraș, unde a venit ursul în oraș. Bă, ce poet. Semnișul s-a făcut 17 lei. Era cu Niță, era 14. Bă, lăsați-mă, bă, și pe mine să filmez fără să trească, să mai pun 1000 de bifuri, bă, mâncavaș. Scuze. Cetatea care încă este în renovare. Hotel Boulevard, la care am descins și noi de câteva ori. Îl cunoaștem ca pe hotelul nostru, ca pe buzunarul nostru. Pe buzunarul nostru. Magazinul alimentar din colț, de unde luam țigări. Nu știu despre ce vorbești. Și cred că acum se termină. Nu, încă mai sunt blocuri de astea sinistre. Coșmarul vieții mele. Mai e un pic de Făgăraș. Făgărașul abundă de locuri de astea. Da, dar au mai rămas și, uite. Da. Străduțe în care mai vedem și case normale. Nu mai... Uite, asta unde e BCR-ul, aici e o chestie mai interesantă. Oricum, blocurile sunt urâte, toate blocurile comuniste de astea din Făgăraș, parcă sunt tot timpul oribile de-a drept. Da, toate sunt îngrozitoare.
etaje, numai de-astea mici. Nu, dar uite, deci asta e compania, ca să vezi practic cum arăta. Da. Deci, care era arhitectura zonei și ce a fost până acum. Chiar și așa, nerenovate, că multe dintre ele nu sunt renovate, sunt vechi, dar... Sunt omenești, nu știu. Bă, au totuși un Dumnezeu, au... Alea sunt oribile. Ai niște groaznice. locuite. Exact ca în poezia ta cu Niște ce? niște cupuri locuite. Ah. Venim de la Ploiești, aducem ploaia și la Pădurești, ca să zic așa. Astea sunt pline burte de drum. Am intrat în Deva. Județul Hunedoara. Cetatea chiar merită filmată Și vizitată. nu mai zic. Și admirată. Și chiar pozată. Dacă n-ar fi mizeriile astea de blocuri care să-mi strice mie tot vibe-ul. De ce oftezi, Vlad? Estelski. Ai ceva aliură, adică așa... Te-a lovit cineva roșu. O mașină roșie te-a... Nu, eu. Asta nu. Dar la ce ai acolo pe botul roșu? La ăla. L-am lovit pe domnul Adrian. Eu l-am lovit, de fapt. Atât, să trăiți. Suntem în Deva, deci. Deci, Hotel Sara. Deva, județul Hunedoara. Știi melodia cu județul Hunedoara? județul Hunedoara, județul Hunedoara. Județul Hunedoara, județul Hunedoara. Dar să ce a urmat? Pregătește Județ. poză. Da. Textul cam greu. Facem și poză, sigur. Da. Doresc să facem prezentarea camerei. Că așa se face în vlogurile serioase. Să știi și tu. Am înțeles. Da? Uite. Zi. Baie. Cu duș. Șifoner. Cuier. Credeam că mai Igrasie. Avem E și și... igrasie? Este, uite aici. bun. Așa. Mai Asta e de departe. la vechi, nu? Da. Se vede clar. Se vede vizibil. Tablou. Avem ușă la balcon. Dar, exact. Și ăia de acolo suntem noi, care vom juca de seară. Munți. Cetatea. Aer condiționer. Pahar cu foste chiștoace. Mulțumim pentru el. Și Deva. Pam, pam. Te va întreba cineva. Uite și unde o cioară. suntem.
să aprindem bezna, Doamne, Doamne, ce-mi plăcea. Gata toată lumea, da? Deci, Deva, 14 mai 2022. Tânăr și liber. Da. Și liber. Prezentare. Și începem. Fericit. Nefericit. Gardul și vorbul. Și căpșuni. Nu. La mare după fericit. La mare și căpșunile. Pe urmă, știri. Pe urmă, garduri și borduri. Și kitchen. Și cofeteria. Agenți. Pro 4. Și final. Vedem. Ok? Ești mulțumit, Jean? Asta e. Noi luăm știrile și le facem în tricouri. Nu le mai schimbăm. Da? În tricouri. Ok. Ok? Păi, haideți spre lucrul fapte. Hai! Dar ce mișto, serios, ăla Cichicean. Era cu voinicie și-a bătut joc de domnire și tot frată neîncetat. Andrei Popa a fost bărbat, Andrei Popa a fost bărbat. E haiduc și e vestit, Andrei Popa cel voinic. E haiduc și e vestit, Andrei Popa cel voinic. Care mai harnic, care bagaje, care, da, care costume, care genți. De ce nu car tot așa? Foarte dezorientați, uite. Caută ceva, dar nu știu ce. Cu costumele în brațe. Ce facem? Mergem pe munte? Unde mergem? Acolo sunt oamenii strânși. Și ce facem? Ne ducem cu costumele așa? Da, mă, te schimbi, te îmbraci și tu în costum acum. Venim aici? Slavă Ucraina! Da, și costum. Hai. Cu asta după noi? Hai. Care-i problema? Au ce frumos afară! Nu? Da? A fost frumos adevăr. De la pământ.